Din motive de siguranță, o să vedeți că, deși conversația este înregistrată video și suntem în studio unii alături de ceilalți, fețele invitaților mei or să fie anonime, nu or să fie vizibile pentru voi. Numărul de substanțe prezente pe piață față de ultimii, să zic, acum 15 ani este mult mai mare și mai divers și mai variat. Și de aici cred că s-a disipat, ca să zic așa, dorința consumatorilor către diverse tipuri de substanțe. Iar categoria de vârstă care face această creștere a consumului de droguri este între 15 și 35 de ani. Să nu ne imaginăm că atâta timp cât au un telefon în mână nu știu nimic despre droguri. Eu am stat de vorbă cu copii destul de tineri ca vârstă și au niște cunoștințe care depășesc cunoștințele multor adulți în domeniul ăsta. Eu ce le recomand e ca și când ai avea lângă tine, nu știu, un medic. Atâta timp cât ai posibilitatea să ai în jurul tău un specialist care lucrează de ani de zile, e primul pe care poți să-l întrebi. Și cred că la o discuție liberă, personală, așa, într-un mediu, să zic, familial sau prietenesc, poate să-ți explice tot felul de situații de risc în care poate să ajungă necontrolat, tocmai că vrea să experimenteze ceva nou. Familia de-a lungul anilor trebuie să transmită că poate fi acolo. Cât timp știu că mă îndrept către un membru al familiei sau către un profesor care prima dată mă rușinează, mă constrânge sau mă șantajează în diverse forme, cu punct de vedere financiar sau unde simt eu că aș putea fi afectat, este într-adevăr destul de dificil. Adică la nivel teoretic așa este, sfaturile sunt foarte bune, dar practic aș transmite mereu multe mesaje către familie și nu către tânăr. Cum arată diferența între consumul în 2000? Hai să nu ne ducem chiar în comunism, ne ducem în adolescența mea, de exemplu. Consumul în 2005-2010 versus 2025. Salutare tuturor! Bine v-am regăsit într-un nou episod din seria despre adicții, în care încercăm să înțelegem un pic mai bine cum și ce se întâmplă cu noi atunci când trecem prin diverse forme de dependență, respectiv cum putem să ne uităm la subiectul ăsta din mai multe perspective. Primul episod a fost dedicat perspectivei psihologice pe care Paul a explorat-o alături de Cristina Bâra și de Diana Safta. Episodul numărul 2 este alături de două persoane care ne vor ajuta să înțelegem cum arată din perspectiva cadrului legal și din perspectiva autorităților, respectiv doi specialiști din Direcția pentru combaterea crimei organizate și a traficului de droguri. Vă mulțumesc tare, tare mult că sunteți alături de mine astăzi și că sunteți deschiși să purtăm conversația asta. Mulțumim pentru invitație. Din motive de siguranță, o să vedeți că, deși conversația este înregistrată video și suntem în studio unii alături de ceilalți, fețele invitaților mei or să fie anonime, nu or să fie vizibile pentru voi, dar sperăm că conversația va fi una utilă. Eu aș vrea să pornim de la a face o definire. Data trecută, în episodul 1, spuneam că Paul a vorbit cu Cristina și cu Diana despre perspectiva asta psihologică și ei au dat mai multe definiții pentru adicție sau pentru dependențe. Mă uit aici în ecranul laptopului ca să le spun așa cum au fost ele discutate în episod, respectiv una e conform DSM-ului, care se uită la dependență ca fiind consumul unei cantități mari dintr-o substanță pe o perioadă mai lungă de timp, apariția craving-ului și a unei dorințe intense de a consuma, dificultatea de a renunța, chiar și atunci când există voință, respectiv dificultatea în ceea ce privește implicarea în viața socială și dificultăți în a ne mai duce la îndeplinire cu bine sarcinile de acasă, de la job, din relațiile pe care le avem, apariția de probleme de sănătate conectate cu dependențele, apariția sevrajului după o anumită perioadă de timp, și în timp toleranță mai crescută la substanță. Dacă ne uităm din punctul vostru de vedere, cum anume am putea să definim adicțiile și cum le vedeți voi în practica de zi cu zi?
nu știu dacă suntem noi cei mai buni specialiști în a defini adicția. Noi ne confruntăm, adică obiectivul nostru principal este acela de a scoate de pe piață cantități de droguri care ar putea să ajungă la consumatori. Și din perspectiva asta ne întâlnim din ce în ce mai des, sau în foarte multe situații, și cu cei care sunt dependenți sau consumă de foarte mult timp sau de mai puțin timp, dar oricum au un grad de dependență destul de mare. Și de aici putem noi să venim cu, să zic, cu opinia noastră cu privire la dependență. Majoritatea sau nu, toate tipurile de substanțe consumate dau o dependență. Acum, din experiență, probabil depinde cu ce se începe această experimentare sau cu ce tip de drog, de când, de la ce vârstă și la ce se ajunge în final. Din experiența voastră, așa funcționează lucrurile? Se începe cu o experimentare cu un anumit tip de substanță și apoi se continuă cu altfel de substanțe? Nu știu dacă există un tipar, dar da, majoritatea încep să experimenteze anumite tipuri de droguri. De exemplu, cel mai consumat în România și nu numai în România, și cred că în toată Europa, e cannabisul. Adică numărul celor care își încep debutul în consum de substanțe debutează cu cannabis. După care trec și la alte tipuri de droguri, mai grave sau mai periculoase sau cum vrem să le denumim. E tot mai prezent în spațiu public dialogul ăsta despre problemele pe care le avem cu consumul în rândul tinerilor și ce preferă cu vârste cât mai din ce în ce mai mici de începerea consumului. Și sunt curioasă, dar în primul rând dacă într-adevăr avem consum mai mare de substanțe în momentul ăsta în rândul populației tinere, adolescenți, young adults, 20, la început de 20 de ani, raportat la acum 15-20 de ani, dacă a crescut, respectiv dacă există diferențe în substanțele pe care le preferă. Cred că avem o creștere a disponibilității, să zic, sau numărul de substanțe prezente pe piață în prezent față de ultimii, să zic, acum 15 ani este mult mai mare și mai divers și mai variat. Și de aici cred că s-a disipat, ca să zic așa, dorința consumatorilor către diverse tipuri de substanțe. Iar categoria de vârstă care face această creștere a consumului de droguri este între 15 și 35 de ani. Într-adevăr, tinerii conduc statistic către creșterea consumului de droguri. Ne-ar ajuta și pe noi niște statistici mai într-adevăr, noi, există și cazuri de 13-14 ani, dar majoritar 15-35 de ani. Deci nu vorbim neapărat despre tineri în sensul ăsta de nu sunt încă complet dezvoltați din punctul de vedere al arhitecturii cerebrale. Deci știm pot fi, pentru că sunt publice cazurile, nu avem cum să le dăm la o parte sau să le ascundem. Adică sunt și copii care ajung la o vârstă mult mai fragedă, în situații grave, mă rog, au fost prezente pe media în tot felul de forme. Sunt și copii care, nu știu, sub 12 ani ajung fie să debuteze, fie să ajungă, să zic, într-o situație de criză, după prima doză consumată. Înainte să reluăm întrebarea asta cu respectiv substanțele pe care le consumă, spuneai tu mai devreme că sunt mai multe substanțe prezente acum pe piață, e o altă disponibilitate și sunt curioasă dacă avem date legate de cauzele pentru care există mai multă varietate și mai multă disponibilitate. Cauze sunt enorm de multe, adică în primul rând că au apărut foarte multe noi substanțe, așa, noi le denumim noi substanțe psihoactive generic. Ele sunt împărțite pe mai multe grupe în funcție de tipul de substanță. Acele substanțe care în trecut erau denumite etnobotanice sau legale. Legale, da, e termenul pe care... Și aici e util, din ce am povestit noi înainte să intrăm în înregistrare, e util să facem disclaimer-ul ăsta că legale e cu ghilimele, pentru că multe dintre ele nu mai sunt în momentul ăsta majoritatea legale, sunt chiar dacă le sub branduim control așa. în majoritatea țărilor. E un mecanism întreg prin care ele sunt monitorizate, cel puțin în Europa. Avem o agenție europeană care cu asta se ocupă, colectează date din toate țările cu privire la noi tipuri de substanțe care apar.
După care, în funcție de incidență și de alte... Cum afectează sănătatea publică. Cum afectează sănătatea publică, ce fel de cazuri deosebite sau cu ce se confruntă sistemul de sănătate, cazuri grave care ajung să fie tratate. Și în funcție de pericolul stabilit, se emit decizii la nivel european care trebuie ulterior implementate de fiecare țară și transpuse în legislația proprie. Și aici, să zic, noi, România, suntem într-un nivel destul de avansat față de alte țări, cu introducerea în legislație de noi tipuri de substanțe. Și unele intră în categoria drogurilor de mare risc, unde pedepsele sunt cele mai mari, altele intră în categoria drogurilor de risc, în funcție de categoria lor. Dar ele, practic, sunt replici ale unor droguri clasice, existente, substanțe chimice toate, extraordinar de periculoase și prin prisma faptului că, fiind foarte recente și apărând relativ nou, nu există studii medicale referitoare la pericolul asociat consumului. Toxicitatea lor este foarte crescută. Incidența cazurilor de la urgență, de la camera de gardă. Puritatea foarte crescută și modul de consum, iar este unul foarte variat și foarte periculos prin prisma, să zic, dozajului pe o doză de consum care ajunge la consumator. Având în vedere cum sunt ele, să zic, împărțite sau tăiate, cum le zicem noi, de către traficanți, poți să ai în doze diferite cantități de substanță activă diferită. Nu e un sistem nu e un sistem medical urmărit, monitorizat. Traficantul este ca un comerciant. Își dorește să fie foarte potent drogul pe care el îl vinde și nu își dorește să-și piardă clienții în sensul ăsta. Și atunci aduce o potență mai mare drogului. Persoana care este consumatoare de droguri nu cunoaște lucrul ăsta și atunci este foarte toxică doza pe care o administrează. Și aici m-aș vrea să facem o clarificare, că ați spus voi că nu există studii medicale sau nu destule legate de cum... Nu destule, există, dar încearcă să se țină pasul. Adică, să dau exemplu, țigările. Dacă pe fumat, să zic, s-au făcut N studii medicale, se cunosc majoritatea afecțiunilor cauzate de dependența de țigări și de fumat excesiv. Cu privire la noile tipuri de substanțe, ele apar, să zic, în fiecare an sunt identificate câteva sute de noi substanțe. Deci e un ritm foarte alert în care apar, e greu să ținem... De când au început să apară de 10-15 ani până în prezent, cred că sunt câteva mii de substanțe noi identificate. Ele, să zic, sunt categorisite, adică fac parte cam din aceeași categorie de substanță, dar efectiv să fie, să zic, să ai posibilitatea să faci studii medicale pe fiecare substanță ce ar reprezenta consumul pe o perioadă de 5, 7, 9, 10 ani, ce afecțiune au asupra ei, este imposibil să ții pasul cu așa ceva. Deci mi-au de aici că pericolul vine din faptul că nu... E foarte greu să ținem pasul din punctul de vedere al studiilor, cu faptul că au un grad de puritate foarte crescut, cu faptul că nu există standardizarea asta pe doză și pot să am fluctuații, înțeleg eu bine? Pot să am... Da. Și mă gândesc că la pachet mai vine și faptul că dacă ajung într-un context în care am nevoie de tratament, dacă ajung în spital, medicii s-ar putea să nu știe ce să-mi facă, ce fel de efecte ar putea să aibă altă medicație pe care o primesc. Pentru că consumatorul nu cunoaște real ce substanță și-a administrat. Din relaționarea noastră cu medicii de gardă și avem diverse formate în care ne întâlnim cu ei destul de des. Asta ne spun când ajung în situații grave, în primul rând că nu vor să spună, refuză să spună dacă sunt dependenți de ceva sau dacă au consumat ceva sau nu. Și în al doilea rând le este foarte greu să spună chiar și după ce îți revin din starea de șoc ce anume au consumat. Ca să știe să se adapteze cu schema de tratament. Și atunci îi ajutăm noi pe partea noastră de laboratoare unde identificăm substanțele să încercăm să le dăm o reprezentare cam ce tipuri de substanțe ar putea fi. În rândul celor care ajung să consume aceste, așa cum le-ați numit voi, NSP-uri, noi substanțe psihoactive, ce le face să fie mai degrabă atrăgătoare în comparație cu drogurile clasice? În primul rând ambalajul, în al doilea rând faptul că au fost așa... Ce înseamnă ambalajul? Modul de prezentare. Modul de prezentare. Adică sunt mai cum?
sunt mai frumos ambalate. Ok. Pot da un exemplu. Heroina arată urâțel ambalată. Este într-o bucățică de plastic, arsă, prinsă la capăt prin ardere și nu arată foarte bine. Nu este deloc estetic față de o bucățică de un pliculeț ce conține noi substanțe psihoactive. Este colorat, ștanțat, mai mult decât atât îl poți găsi și pe internet. Ok. Pe piața asta neagră a drogurilor de pe internet, ceea ce pe ei încurajează foarte mult să facă o simplă comandă. Li se pare o piață mai curată. Cred că și termenul ăsta de legal e o încurajare pentru mulți care nu cunosc. Costul mai scăzut? Costul mai scăzut și faptul că le creează o impresie că n-ar putea să aibă sau n-ar trebui să aibă probleme legale cu privire la deținere. Nu există consecințe pentru... Da, spunându-le legale, nu sunt, sau n-au nici vârsta necesară să știe unde să caute și asta ce vreau să să caute. precizez, faptul că un lucru destul de riscant este faptul că cei care încearcă aceste substanțe, tocmai din motivele enumerate mai devreme, culmea sunt adolescenții 13-15 ani. Ok, deci aici în rândul lor e cel mai des întâlnit consumul de NSP-uri. Ei sunt foarte atrași, au toate argumentele acestea pe care le-am enumerat mai devreme, pentru ei sunt argumente solide și din păcate au o vârstă foarte scăzută. Și nu sunt substanțe tocmai ușoare cu care... Da, și dependența se instalează foarte rapid. Așa cum am zis, toxicitatea este foarte mare, riscul de supradoză este foarte crescut. Să zicem, luăm un scenariu, să zicem că avem un adolescent, 15-16 ani, care a consumat o doză dintr-o astfel de substanță și ajunge față în față cu voi, colegi de-ai voștri. Cum se derulează procesul? Păi, întâi aș vrea să precizez faptul că, așa cum ai descris tu adicția piramidal, probabil a explicat-o și Cristina și Diana, noi ne întâlnim cu ei undeva pe o treaptă destul de sus a piramidei, în sensul că ei deja sunt dependenți. Când dependența e instalată... Exact. Okay. Noi mai râdem că uneori se întâmplă să zic că nu, acum este prima dată când vând și prima dată când consum și zic, fericit de mine că acum te-am prins. Dar noi, în momentul în care interacționăm cu ei deja au o dependență și dependența, din punctul meu de vedere, al unui specialist antidrog sau, al unui polițist antidrog, pentru mine un dependent de droguri trebuie să fiu foarte atentă că este un posibil traficant de droguri, dacă nu deja este traficant de droguri. Adică un mic Adică interacțiunea mea cu cu o persoană care are o adicție către droguri mă conduce și către un trafic de droguri. Există date în sensul ăsta pe care am putea să le facem publice? Cât dintre cei cu care ajungeți să interacționați pentru că au consumat sunt deja într-un punct în care practică și trafic? Destul de greu de găsit astfel de statistici, adică numai să le urmărim de aici încolo. Dar vă pot spune doar din experiența mea, respectiv în 15 ani de antidrog, cam oricare dintre persoanele dependente de droguri cu care am interacționat, fie investigând am ajuns la concluzia că este și traficant, fie deja știam lucrul ăsta, că este traficant și am descoperit că este și dependent. Ok. Și continuând simularea noastră, presupunând că avem această persoană care doar a consumat, nu e încă în punctul în care face și trafic, cum merge mai departe procesul? A ajuns să interacționeze cu voi? Ce se poate întâmplă? să ajungă să interacționeze cu noi prin mai multe variante, în sensul că, nu știu, merge la un festival, cum este acum perioada asta foarte plină de astfel de evenimente și acolo încearcă să experimenteze și este găsit sau identificat sau descoperit, cum vrem să spunem, de către colegii noștri de jandarmi sau alți polițiști în uniformă și are asupra sa ceva. Deci avem o situație în care deține ceva, substanțe. Da. Bun. Primul rând, declarația, adică ce declară el în prima fază colegilor care sunt prezenți. După care
dosarul e preluat de către noi structurile competente, să zic, sau specializate și ulterior DICOT, structura de parchet competentă. Iar mai departe, în cadrul acestui, să zic, circuit, se merge pe procedura penală, nu e nimic diferit față de alte anchete. Adică se cheamă persoana, depinde de vârstă, dacă are 15-16 ani, trebuie să vină cu părinții și obligatoriu cu cineva de la direcția de GASPC. Îi se asigură avocat, adică se respectă toate drepturile și se încearcă să se stabilească motivul, condițiile pentru a se face o încadrare juridică ulterior, adică e deținere sau e trafic. Din ce rezultă din anchetă, dar depinde de la caz la caz. Majoritatea, să zic, sunt într-o formă a infracțiunii de deținere în vederea consumului. Okay. Consecințele nu sunt unele. Depinde de situație, de la caz la caz. Poate să se finalizeze și cu o trimitere în judecată, dar astea sunt cazuri extraordinar de izolate și de rare. Adică dacă a fost depistat de 10 ori în curs de 2 luni, deja nu mai este un simplu deținător al unei cantități pentru consumul propriu. Există indicii cu privire la altceva. Deși persistența sau nu, să zic, continuarea lor de a desfășura genul ăsta de activități duce poate la o trimitere în judecată ulterior. Pedepsele nu sunt foarte mari. Nu știu condamnările cum sunt, că n-am stat să urmăresc situația, finalitatea judiciară pe instanțe cu privire la condamnări. Dar nu cred că se termină, din câte știu eu, cu o condamnare cu executare. Adică efectiv să ajungă un copil de 15-16 ani să facă pușcărie pentru că a avut asupra lui o doză de cannabis sau de altă substanță. Foarte rar sau aproape deloc sau inexistente genul ăsta de dosare. Dar sunt mai degrabă contravenționale? Nu sunt contravenționale, se termină cu diverse soluții. Amenda nu știu dacă mai e o variantă. Nu cred că mai este o variantă. Deci nu e contravențional, nu se transformă în amendă o infracțiune, sunt alte feluri de pedepse, dar încă o dată, dacă insistă în genul ăsta de activități și mai apare încă în alte dosare, încă situații de genul ăsta de 4, 5, 6, 7 ori într-un interval destul de scurt, atunci se ține cont de trecutul din alte anchete. Dar de regulă, să zic, și colegii mei care sunt implicați, și procurorii, și celelalte autorități, și avocatul, și toți cei care sunt prezenți încearcă să-i asigure practic o consiliere, adică să stabilească de ce, în ce condiții, care a fost motivarea, a fost o situație întâmplătoare sau e ceva frecvent, ocazional și cu asta se ocupă de fiecare dată sau în timpul liber mai face și un mic trafic de droguri, mai alimentează și colegii de școală sau de, nu știu, de socializare pe unde ies ei pe la o petrecere. Dar nu, încă o dată, nu se încearcă să se focalizeze, să se concentreze toate eforturile către genul ăsta de investigații. Și aici mai vreau să profit de ocazia asta să facem și o clarificare a cadrului legal. În momentul ăsta, așa cum arată legea, ce incriminăm și ce nu incriminăm în termen de consum, deținere, trafic și așa mai departe. Incriminăm deținerea în vederea consumului, dar consumul nu este incriminat. Ok, deci dacă sunt prins și am la mine ceva substanțe, atunci aia este o infracțiune, dar dacă am consumat și sunt prins sub influența substanței respective, aia nu poate e să fie altă infracțiune. Dacă presupunând că nu sunt la volan, de exemplu, în timp ce... Nu, atunci nu este incriminat. Bun. Traficul, în schimb, ne e clar că da. Da. Traficul, da. Sub toate formele lui de trafic. Adică sunt multe forme prevăzute în lege cu privire la trafic. Poți să ne dai câteva exemple? Sunt nici nu știu dacă... Adică, practic, orice activitate legată de droguri e infracțiune. Deținerea, manipularea, transportul, introducerea, scoaterea... Punerea la dispoziție a unui loc pentru consum. Ok. Sunt foarte, foarte multe forme. De asta nu înțeleg. Îndemnul la consumul de droguri. La consum, da.
Deci am făcut așa un tablou despre cum arată situația curentă, care sunt problemele, riscurile cele mai mari legate de noile substanțe psihoactive, cum arată lucrurile în cazul drogurilor clasice. Majoritatea sunt mult mai prezente, adică mult mai disponibile și asta nu o zicem noi, o zic toate agențiile care se ocupă sau au ca obiect asta, monitorizarea. Cantitățile sunt din ce în ce mai mari, puritatea este din ce în ce mai mică, disponibilitatea pe piață este din ce în ce mai mare pentru toate tipurile de droguri, și cele clasice și cele de care vorbeam mai devreme, noile substanțe psihoactive. Și unele care sunt extraordinar de periculoase, să zicem, în Europa nu sunt probleme așa de mari, dar toate sunt mult mai prezente. Și internetul e mult mai prezent și noi, că facem parte dintr-o întreagă... Suntem mult mai interconectați. Suntem mult mai interconectați și atunci toate sunt mult mai prezente în viața noastră. Poate, nu știu, în era comunistă, unde nu aveam voie nici măcar să vorbim despre absolut orice referitor la anumite personaje sau anumite partide, nu se vorbea nici de droguri. Dar eu nu sunt așa convins că nu existau nici la vremea respectivă. Adică avem statistici și din perioada aia. Se transportau în Europa către alte țări, probabil, unde existau consumatori mai mulți, diverse cantități de droguri de-astea clasice de care m-ai întrebat. Cum arată diferența între consumul în 2000? Hai să nu ne ducem chiar în comunism, ne ducem în adolescența mea, de exemplu. Consumul în 2005-2010 versus 2025. Eu zic că diferența vine, să zic, în primul rând din posibilitățile financiare. Ok, deci putem să cumpărăm mai mult. Putem, acum. da. Okay. Suntem mai bogați cu toții. Cum ziceam, tehnologia ne-a conectat pe toți. Nu știu dacă în 2000, când au apărut telefoanele, internetul, telefoanele mobile în special, smartphone-ul ne-a schimbat cu totul radical. Ce altceva ne-a mai schimbat? Da, într-adevăr, îți stabilești mai ușor acum o întâlnire pentru a-ți procura droguri față de cum o puteai face înainte. Te simțeai expus, mult mai expus înainte, încercând să-ți iei o doză. Acum e foarte simplu. Vorbești pe un chat al unui joc și nu ai identitate, e simplu și de tot. Și prezența lor în general, așa, se discută foarte mult despre droguri, despre toate tipurile de droguri. Sunt prezente și, nu știu cum povesteam noi, e o cultură cu privire la droguri, inclusiv în filme și în sensul în care sunt mai prezente acțiuni de consum și de trafic în filmele la care ne uităm? De trafic sau referiri cu privire la anumite situații unde, nu știu, cum povesteam, eram în colegiu și m-am simțit bine că am fumat un joint. Nu știu dacă în 2000 sau când eram noi la vârsta adolescenței erau atât de multă expunere cu privire la consumul de droguri și nu numai de droguri. Nu aveai ce să faci atunci. Uite, eu mai am o curiozitate, apropo de legale, am o curiozitate și în ceea ce privește legalele pe bune, și anume țigările și alcoolul, și dacă există date în care să ne arate de vreun fel vreo corelare între consum de alcool fumat și consumul ulterior de altfel de droguri. Există o incidență mai mare? Din câte știu eu, din ce am studiat în ultima vreme, și la fumat și la alcool, cred noi, România, cu privire la minori, suntem cam acolo. Adică suntem undeva în top în Europa. Nu știu care este cauza neapărat, de ce suntem în situația asta, dar acolo suntem. Avem foarte mulți copii care experimentează inclusiv alcool și fumat și vapat de la vârste foarte, foarte fragede. Ceea ce în alte state s-a reușit și s-a redus cumva. Cum arată din experiența voastră mediul sau contextele în care își desfășoară viața copiii ăștia? Ai spus tu și vreau să reverific cu tine că ne uităm la copii de 8 ani care vapează. Da. Înainte să intrăm în înregistrare. Da. Ok, 8 ani, 13 ani, 15 ani, așa cum ai spus tu, Anca. Cum, din experiența voastră de 15 ani de antidrog, ce se întâmplă în relația cu profesorii, cu ceilalți colegi, cu părinții, cu tot contextul în care își desfășoară ei copilăria? Aș putea să povestesc un pic de relația lor cu
membrii familiei sau poate cu îngrijitorii pe care i-au, dar în ceea ce privește drogurile nu cunosc foarte bine ce povestea Victor legat de vapat sau tutun. Lucrând în acest domeniu și desfășurând mai multe activități de investigare, cumva aflu și cum își desfășoară ei programul și exact tipul de relație pe care o au. Una este să cunoști ce relație are o persoană cu familia întrebând-o, iar metodele noastre investigative ne aduc la cunoștință și realitatea. Și de cele mai multe ori este o relație proastă, foarte proastă sau inexistentă. Okay. Am observat, așa ca o statistică, sunt familii monoparentale sau părinți foarte, foarte ocupați. Uh-huh. Nu am observat o diferență între familii care au un buget mare sau mic, nu. Dacă familia are un buget destul de mare, atunci tipul de droguri face diferența față de o familie care are un buget mai mic. Dar nu am observat o diferență în sensul ăsta. Ei se plâng că nu sunt ascultați, chiar dacă vorbesc în principiu vorbesc de traficanți care au o adicție. Că m-am aplecat foarte mult asupra traficului vrând nevrând și am observat faptul că ei se plâng că există indisponibilitate în ceea ce înseamnă persoanele din jur. Ei de asta se plâng. Deși sunt ei în mediul din care fac parte, sunt văzuți niște persoane forțoase care au curaj să săvârșească toate tipurile de infracțiuni. Inside ei sunt niște persoane foarte, foarte vulnerabile care nu se văd ascultate, care se plâng că i-am cerut ajutorul mamei și nu mi l-a oferit, chiar dacă ajutorul pe care el îl cere este cumva justificat din partea adultului să nu-i fie oferit. Dar asta e starea pe care am observat-o. Și atunci ce înseamnă un ajutor justificat să nu fie oferit? Poate că cer mai mult decât pot adulții oferi. Poate din punct de vedere financiar, disponibilitate de a-i oferi mașina, că el are nevoie să se ducă până în Bulgaria și că nu mă înțelege, eu trebuie să mă duc în Bulgaria. El are treburile lui infracționale de a merge în Bulgaria, dar există o conexiune foarte slabă între persoanele dependente de droguri și familia, cel puțin din punctul meu de vedere, al unui investigator. Uh-huh. Poate din punct de vedere al unui terapeut e diferența la 180 de grade. Cumva asta e și scopul seriei astea, să vedem o diferență, ne uităm din mai multe unghiuri și să facem un tablou cât putem noi de detaliat. În relație cu școala, ai observat ceva? Am observat că această activitate de trafic sau de consum conduce la abandon școlar. Ok. Așa cum am zis, noi luându-i dintr-un nivel destul de crescut al adicției, deja se chinuiesc să mai frecventeze școala sau au suferit abandon școlar la vârsta la care ar fi trebuit să meargă la școală. Eu făcusem referire la țigări și la vapat pentru că, e și din prisma vârstei, copilul fiind mai mare, a trecut deja prin școală și povestește cam ce se întâmplă. E cam acea situație din punctul meu de vedere. Adică dacă ai o generație foarte tânără care debutează cu țigări și cu vapat de la 8, 10, 11, 12 ani, eu ca părinte personal consider că e cam aceeași gravitate. Poate să ducă ulterior către altceva, alcool, droguri, etc. Uh-huh. Sau către probleme de sănătate ulterior. Sau către probleme de sănătate, dar în sensul ăsta, personal vorbind cu copilul, cam ce se întâmplă, asta povestește. Uh-huh. S-a întâmplat ceva, la noi în ultimii ani, pandemia a fost un moment de cotitură în multe dintre lucrurile pe care le facem și cum le facem. Sunt curioasă dacă cu școală online, cu mutat mult din activitate în mediul virtual, cu stat în casă, izolat, copii care aveau 10 ani atunci, acum sunt în fereastra asta de vârstă de care povesteați voi mai devreme. Ați observat vreun impact al pandemiei asupra Au fost ceva schimbări. Mediul online a devenit o sursă bună de aprovizionare. Uh-huh.
nu prea au mai fost consumate drogurile stimulante, că nu mai exista posibilitatea aceasta de a merge în club, festivaluri, petreceri unde drogurile stimulante se folosesc foarte mult, dar au revenit. A fost doar o perioadă de timp. Consumatorii de heroină, așa cum am zis, sevrajul este foarte agresiv. Ei și-au continuat consumul, chiar dacă nu aveau voie să circule pe stradă sau nu. Pentru ei durerea e foarte mare și atunci nu au ținut cont de acest lucru. Da. Uh-huh. Dar au fost schimbări temporare. Cred că schimbările sunt aceleași văzute de toată lumea. Adică vânzările online au explodat. Toată lumea, majoritatea acum, preferă să-și facă cumpărăturile online și să le fie livrate de către curier. Deși firmele de curierat asta spun că a explodat modul ăsta de transport. Iar clasic, drogurile le urmează, sau nu numai drogurile, orice altceva poți să trimiți prin colet. Deci asta ne-a influențat pandemia cu privire la accesul la, sau a căuta mai degrabă mediul online pentru a-ți comanda orice. Uite, aici mai am o curiozitate, că ai zis de faptul că mult mai mulți oameni își comandă lucruri online și așteaptă să le vină acasă și a explodat modul ăsta de transport al lucrurilor pe care ne le comandăm în viața de zi cu zi. Devine asta, e o presupunere și sunt curioasă să verific cu voi, devine asta un vehicul pentru trafic în condițiile astea? Orice este un vehicul. Și asta... Este un vehicul, da. Este, dar orice este. Orice cale comercială normală poate să fie și un potențial, să zic, traficant la capătul celălalt, interesant să... Cam asta urmează circuitele comerciale. Nu inventează ei noi rute sau noi... Urmează ce există deja. Uh-huh. Internetul îți oferă și un pic de anonimat sau un pic mai mult, depinde cât ești de specialist. Și sunt mulți care preferă să stea în spatele unui laptop. Și tot legat de trafic, mai am curiozitatea asta, dacă din experiența voastră vorbim mai degrabă despre persoane, indivizi, persoane fizice care ajung să facă trafic la nivel mic cu cei din proximitatea fizică, cu rețeaua mai mică, sau vorbim mai degrabă de oameni care ajung să fie integrați în rețele mai mari de trafic și să fie un link în... Inițial, ei sunt ceea ce ai spus tu prima dată. Fac parte dintr-o rețea mai mică, distribuie oamenilor din jurul său, observă că funcționează și apoi sunt fie recrutați de alți traficanți mai potenți, fie ei înșiși își fac legăturile necesare pentru a urca, pentru a introduce cantități mai mari, pentru a nu mai fi expuși direct și își vor găsi alte persoane care vor avea același rol pe care ei inițial l-au avut. Deci nu e neapărat o cărare standard pe care... Ca specialist aș zice că pattern-ul e inițial consumul, apoi traficant ocazional, apoi traficant mic și apoi traficant... Depinde, da. Cunoscut internațional. De multe ori. Bun, mai am o curiozitate acum, tot pornind de la copii, adolescenți, tineri care ajung să consume și poate la un moment dat chiar să facă trafic. Cum arată relația părinților lor cu consumul? Și aici mă gândesc atât la dependențe cât și la consum din ăsta ocazional, în care noi știm că copiii în primii ani de viață învață mai degrabă modelând decât prin ce le spunem noi și e important și să facem ce face sau dacă suntem popa să facem ce vrem să facă și cel de lângă noi, nu doar să zicem. Cum arată relația adulților din jurul lor cu consumul de substanțe? Aș face o diferență între tipul de droguri, dacă vorbim de drogurile stimulante sau de cocaină, amfetamină, metamfetamină. Consumul părinților este ocazional. El este transmis între adulți este transmis printr-un mesaj că ei nu sunt dependenți, ci consumă absolut ocazional, de un exemplu, de ziua lor de naștere și încă un festival și o fac de peste 10 ani de zile, dar
nu ar accepta și au o anxietate foarte mare în ceea ce privește copiii pe care i-au, nu care cumva să ia contact cu drogurile, sunt foarte aware de cum aș putea să îmi dau seama dacă copilul meu va consuma, cum aș putea să îmi dau seama dacă anturajul în care copilul sau tânărul se află acum este bun sau rău. Primesc frecvent aceste întrebări, dar totuși lor li se pare absolut ok să consume ocazional aceste tipuri de droguri, inclusiv cannabisul pentru recreere, și vorbim și de consumatorii de heroină, părinți fiind, care nu au nicio conexiune și nicio relație cu copilul care poate fi sau nu un viitor consumator de heroină trăind în mediul respectiv. Adică aceia chiar nu au nicio legătură cu copiilor. Dependența e foarte mare încât grija numărul 1 este să-și procure și atunci ce alte lucruri nu au cum să prioritizeze pentru ei. Și cei mai urâți care îți folosesc copiii pentru a le procura droguri. Cum arată asta? Adică părinți care efectiv își folosesc copiii pentru a-și cumpăra diverse cantități pentru consumul lor sau pentru a le distribui și mai departe. Da, și părinți care își folosesc minorii sub 14 ani nu pot fi copiii pentru distribuire. pedepsiți. Da, este și sunt și situații de genul ăsta. un mod frecvent de deci operare. folosesc copiii intenționat, copiii, da. cunoscând că, și atunci nu se mai expune el, nu se mai riscă, știe că are probleme, cunoaște. La livrarea propriu-zisă a unei cantități de droguri își trimit copiii. Și atunci acel minor crește în acest mediu și știe și e un mic traficant la o vârstă foarte fragedă, fiind folosit. Dar e și o agravantă în legislație tocmai pentru chestia asta, folosirea minorilor la... Dar cu toate astea sunt și cazuri de genul ăsta. Nu știu dacă pot să-i numesc părinți pe aia. Înțeleg. Spuneai mai devreme, Anca, de drogurile stimulante și mai sunt curioasă dacă există o diferență între ce consumă acasă, în izolare, de unii singuri oamenii, respectiv ce consumă în contexte sociale, de festivaluri, dar nu numai, împreună cu alți oameni. Dacă s-a instalat dependența, ce consumă la festival, consumă și acasă. E tot aia, deci da, când sau mă duc poate și nu mă mai închid. consumă un stimulant, consumă un relaxant, cannabisul, un exemplu. Nu e, dacă a intervenit dependența. Iar cei noi care caută ceva nou cu ocazia unui festival, presupun că ajung să consume cam ce găsesc în mediul lor, unde sunt prezenți. Majoritatea preferă stimulante pentru că îți inhibă starea de somn, starea de foame, poți să stai nedormit 36 de ore fără probleme, nu simți oboseala. Și atunci de asta sunt... Poți consuma mai mult alcool fără a simți efectul alcoolului? Da. Adică sunt asociate cu genul ăsta de festivaluri unde poți să stai, să zic, treaz sau te consideri tu că ești lucid, dar nu ești. O perioadă foarte, foarte lungă de timp. Într-un fel, percepția atunci că îți crești capacitățile de a fi prezent în contextul ăla. Îți cresc toate simțurile, nu știu, e așa, probabil. Mă gândesc ca o... Da, și pe lângă consumul de heroină, care este, în viziunea lor, un medicament, altfel ei nu pot funcționa în ziua respectivă, am observat că și cannabisul e mult utilizat home alone. Adică în spațiul lor singur, fără a fi influențați de moment, de loc, de oamenii din jur, le place foarte mult să consume cannabis și fiind singuri acasă. Acum, dacă suntem adulți, ai spus că mulți dintre ei sunt și preocupați ca copiii să nu cumva să intre în contact cu vreo formă de substanță. Suntem adulți și avem în jurul nostru tineri, adolescenți, copii de 8, 10, 12, 13 ani. Ce putem să facem? Hai să o luăm așa, pe categorii. Dacă suntem părinți, din perspectiva voastră, ce putem să facem ca să preîntâmpinăm situația asta, respectiv dacă se ajunge la consum și la instalarea dependenței, să ne susținem copilul. Deci ce să facă părinții cu privire la copii? Să fie atenți la ei, în primul rând, să comunice, să le cunoască prietenii, să știe ce activități fac și la școală, și în timpul liber, și acasă. Plus că și noi suntem în căutare de soluții, că suntem părinți, adică suntem într-o continuă căutare. Asta nu avem un răspuns. întrebare. Nu,
pe care Eu asta considerăm corect conectarea sau nu. asta sau faptul să fii prezent, așa toată lumea ne cere sfaturi cum recunosc simptomele unui copil care a consumat ceva. Iar Deja e răspunsul o meu este chestie prea medicală, târziu, adică nu poți să-i spui momentul în părintele, care- domnule, uite-te la pupile, dacă sunt dilatate, vezi câtă apă a consumat ieri, dacă a consumat 2 litri de apă după ce a fost la o petrecere, posibil a băut prea mult alcool, dar posibil a consumat și altceva. Adică depinde de la caz la caz, dar majoritatea părinților cred că au deja impresia, au senzația, sunt conștienți că se întâmplă ceva, au și alte semnale de alarmă trase înainte, în momentul în care ne întreabă pe noi, domne, ce pot să fac pentru că? Adică nu ne spun chiar tot. Spun o parte din adevăr și așteaptă niște sfaturi. Dar recomandarea mea este să povestească cui vor ei. Dacă nu se simt bine să povestească, nu știu, nouă polițiștilor sau altcuiva, să povestească unui prieten sau cuiva în care are încredere. Și poate găsește cineva variante, sunt multe. Dar acum nu știu care ar fi varianta cea mai bună de recomandat pentru, așa, la modul general. Depinde de la caz, depinde și copilul cât este de... Să fie cu ei, să fie cu ei Dacă în e un copil care de e a fi comunicativ și conectat cu care se poate discuta, eu zic că e destul de simplu să ajungi să-l convingi să spună Dacă unde, ai în putea ce să transmiți context. mesajul că nu este o rușine. Ok. Dacă se-a închis discuția și deja au ajuns la conflict și nu se mai poate gestiona conflictul ăla, că deja durează de foarte mult timp, nu știu, poate să apeleze și la un psiholog, poate să meargă și, nu știu, un tratament medical la un psihiatru. Adică sunt multe variante prin care își pot ajuta. Ideea, zic eu, părerea mea, prima dată să recunoască faptul că au o problemă. Majoritatea, cel puțin cei care, să zic, ajung în situații pe care nu le mai controlează și le scoatem noi în evidență autoritățile. Fie se întâmplă ceva grav la școală sau în altă parte, la un festival, că vorbeam de festivaluri, și nu știau sau preferă să nu știe, atunci încearcă să nege prima dată, pentru că, cum ziceam, procesul ăsta de audiere este împreună cu unul dintre părinți. Dar mai sunt și alte persoane. Se poate asigura și un cadru, să zic, dacă vrea să spună lucruri care sunt mai confidențiale, se poate asigura inclusiv lucrul ăsta, dar prima dată neagă faptul că ar avea copilul sau adolescentul sau tânărul chiar. Merg până la vârste destul de înainte. Părinții sunt foarte apropiați, foarte lipiți de copii. Neagă din cauza shaming-ului, în primul rând, nu care cumva să afle alte persoane din cercul lor. Da, și prima întrebare către noi este, dar de ce copilul meu a ajuns în situația asta? Voi sunteți și părinți amândoi, corect? Da. Cum ați experimentat-o voi personal în relație cu copiii voștri? Cum ați experimentat riscul ăsta? Să știți că sunt Depinde de expuși tot timpul. Vârstă. Copiii mei încă sunt preșcolari, Depinde de școală vârstă. primară, dar au contact nu aș introduce. toate explicațiile pe care le ofer altor adulți din jurul nostru. Pur și simplu să nu te ascunzi, adică să discuți și să fii în stare să-i... Au tot felul de întrebări, adică să nu ne imaginăm că atâta timp cât au un telefon în mână nu știu nimic despre droguri. Eu am stat de vorbă cu copii destul de tineri ca vârstă și au niște cunoștințe care depășesc cunoștințele multor adulți în domeniul ăsta. E interesant să vorbești cu ei. Sunt și deschiși majoritatea, pentru că ei vor să spună ce știu, Da. că sunt pricepuți la ceva și chiar sunt competitivi, adică se contrazic unul pe altul, ba nu, aia e așa, las că știu eu mai bine decât tine. Ies niște discuții interesante, dar principalul asta e să discuți cu ei și să le explici cât mai multe lucruri. Și aud eu de la tine, Victor, că și să le și dai niște spațiu să poată ei înșiși să aducă propriile și împărtășiri și informații. Și împărtășiri că unele și informații chiar și sunt... să fie loc de dialog. Adică nu știu dacă merge, nu sunt psiholog, nu știu dacă merge recomandarea aia, nu droguri, nu... Nu. Scopul meu suprem este doar să fiu prezentă și să fiu merge poate în anumite un bun situații, ascultător. Asta lucrez întotdeauna cu mine, să fiu un bun ascultător pentru ei. Eu ce le recomand, e ca și când ai avea lângă tine, nu știu, un medic. Atâta timp cât ai posibilitatea să ai în jurul tău un specialist care lucrează de ani de zile, e primul pe care poți să-l întrebi. Și cred că la o discuție liberă, personală, așa, într-un mediu, să zic, familial sau prietenesc, poate să-ți explice tot felul de situații de risc în care poate să ajungă necontrolat, tocmai că vrea să experimenteze ceva nou.
ca să-l faci să înțeleagă, adică noțiunea asta de noi tragem un semnal de alarmă, drogurile sunt periculoase. Nu e numai drogurile sunt periculoase, toată zona asta în jurul drogurilor e periculoasă. Adică persoanele care distribuie droguri nu sunt sociologi sau profesori universitari. Locurile se da. Adică sunt anumite locuri unde ca adult le percepi, le vezi, ai simțurile toate dezvoltate, să zic, suficient și îți dai seama că ai ajuns, să zic, într-un oraș, într-o zonă care nu arată foarte civilizat, foarte curat și îți dai seama de pericol, știi să anticipezi pericolul. Sunt ei, fiind la o vârstă fragedă, probabil, nu știu, li se pare cool sau li se pare interesant sau dezvoltă tot felul de pasiuni pe care nu le cunosc părinții. Faptul că îi place să facă graffiti și experimentează, desenează pe pereți, nu o să caute pereții din centru unde sunt monitorizate în tot felul de intersecții și așa mai departe. Se duce într-o zonă mai retrasă și acolo poate să ajungă în situații de-astea de risc, unde să cunoască pe cineva care să-i propună, fie să transporte, fie să... Pentru că mirajul ăsta de a face ceva cool și de a fi altfel decât ceilalți, cred că îi atrage să intre și în zona asta. Și au fost și situații cu care ne-am confruntat, în care efectiv erau folosiți fără să știe ce fac. Ia rucsacul ăsta și du-l până la prietenul meu și îți dau 500 de lei după aia sau zic o sumă, nu contează. Și mai fac aici o completare cu ceva ce nu intră în activitatea voastră, dar în episodul trecut, Paul, Cristina și Diana au vorbit și despre ideea asta că adicțiile nu sunt neapărat în relație cu substanțe pe care le introducem în corp, sunt și comportamente care pot deveni adictive, iar n-am telefonul la mine ca să pot să simulez. Statul toată ziua pe social media și scrolling down ore în șir, poate la rândul ei să producă o adicție, la fel cum sunt și alte comportamente ulterioare, până și dependența de muncă, să zicem, undeva în viața adultă. Fac completarea asta și poate ca să ne uităm și la celelalte lucruri pe care îi încurajăm sau pe care le vedem și le ignorăm în jurul nostru în relația cu copiii noștri, în relația cu partenerii și mai știu eu cu toți oamenii care sunt în jurul nostru. Atunci când ne deconectăm și fiecare dintre noi stă pe telefon și scrollează cu orele, exact. Nu mai există nici spațiu de dialog despre care vorbeați voi mai devreme și în plus eu și stau și modific neurochimia ore în șir cât timp toți. Acum când explici, văd real același pericol, simt același pericol, adică mi se pare un pericol foarte mare. Ceea ce explici este un pericol foarte mare, adică simt efectul advers în momentul în care spui deconectarea aceasta. Practic asta se întâmplă și în cazul încercării de a consuma droguri. De cele mai multe ori. Tot deconectarea e la bază. Deconectarea de la ce se întâmplă în realitatea curentă, Anca, așa se vede? Da, există multe situații când vor să se deconecteze, într-adevăr, exceptând acelea când sunt influențați de cercul de prieteni și vor să-și găsească locul acolo în gașcă, arătând că și ei pot face lucrul respectiv, fiind influențați. Da, am întâlnit și multe persoane care au devenit dependente tocmai pentru că au vrut să se deconecteze cumva de... Sau urmează niște modele greșite. Ce anume? Adică, sau urmează niște modele greșite. Sunt filme foarte urmărite pe diverse, nu știu, site-uri de-astea de streaming, unde asta se promovează. Tineri care au făcut o grămadă de bani, cum zic ei, din ceva. Și alea pot să fie niște modele pentru ei, dar nu știu, eu zic că suntem bine, noi în România suntem foarte bine așa cum suntem. Sunt anumite alte zone în lumea asta unde sunt lucrurile mult mai grave decât se poate și mai rău. Se poate mult mai rău decât la noi. Eu zic că avem o generație de copii foarte deștepți și provocatori, așa în general. Ne provoacă cu de toate în fiecare zi. Și pe noi ca părinți, și pe noi ca autorități, și pe toată lumea, dar... Nu văd, încă o dată, pericolele există, noi încercăm să le explicăm, că asta facem acum, încercăm să le explicăm și să le spunem să ceară ajutor cum vor ei, sub orice formă, toate posibilitățile, vorbeam de internet și de conectare, sunt atâtea posibilități de a te conecta cu cineva și a cere ajutor de la distanță, fără măcar să-ți spui
cine ești. Și se găsește cineva care să te asculte la un moment dat. Adică, nu știu, probabil cred că trebuie să fim și noi mai apropiați așa un pic ca persoane și de zona asta, mai ales de copii. Dar din ce am văzut eu, cum zicea și Anca, se vede în faptul că renunță, să zic, la sport sau la activități în aer liber. Asta e prima chestie pe care o fac. Renunță să mai facă activități în aer liber sau împreună. Să aibă un program integrat. Da, sau să aibă un program. Adică se începe să se izoleze. Trebuie să ai niște semnale de alarmă. Și astea pot să vină de la profesori, de la educatori, de la, nu știu, colegii lui cu care făcea până atunci, nu știu ce, activități sportive. Toată lumea trebuie să fie angrenată în... Pentru că, până la urmă, e o persoană care, cum ziceai, poate doar strigă ajutor și nu știe cui să-l ceară. Deci ar trebui să fim implicați toți în activitatea asta, să fim așa mult mai aproape unii de alții, ca și comunități. Partea asta cu pedepsele și cu autoritățile și cu cât de mari sunt și ce riscă, să zic, penal sau ca și consecințe, ar trebui să fie ultima discuție în tot ansamblul ăsta, așa, în dezvoltarea unui om, de când e el mic până când ajunge adult. Asta ar trebui să fie ultima grijă, dom'le, ce pedeapsă risc. Dacă ajunge să te întrebe la 15 ani, dom'le, cât e pedeapsa pentru trafic de droguri, deja înseamnă că le știe pe toate celelalte etape. Acolo de am ajuns în punctul ăla. Și uite, apropo de cerut ajutor, Victor, că cred că e foarte util să facem recadrarea asta. Avem programe antidrog, avem inițiative care să educe, să susțină, să preîntâmpine consumul, traficul și așa mai departe. Fac o presupunere și o verific cu voi. Din păcate, percepția este că autoritățile mai degrabă spuse acolo să dea peste mână și să pedepsească, deci nu putem să mergem să cerem ajutor de la ele. Nu e tocmai o relație de colaborare acolo. Dacă sunt un tânăr licean sau tânăr student și am nevoie să cer ajutor de undeva, cum anume și la cine pot să apelez din experiența pe care o aveți voi? Eu aș zice că prima de la familie, părinții sunt primii cărora trebuie să le ceri un sfat unde să apelezi sau ce ajutor, de ce ajutor ai nevoie. Adică n-aș vedea un tânăr sau adolescent sau chiar copil să-și caute singur autoritățile care ar putea să-l ajute. Prima dată familia ar trebui să fie în jurul lui și să caute o soluție. Și ajutorul depinde ce se dorește de la acel ajutor, zic eu. Adică dacă se dorește doar o consiliere, poți să mergi la un psiholog. Dacă se dorește dacă ești deja într-un grad avansat de dependență, atunci trebuie să apelezi la un medic psihiatru care să-ți recomande o schemă de tratament. Poți să mergi inclusiv într-o clinică de dezintoxicare sau să încerci să intri într-un program. Nu le cunosc eu pe toate programele, dar cred că sunt. Acum că sunt de succes, că nu sunt de succes, că sunt unii care povestesc o experiență negativă, că au trecut prin el și nu au simțit absolut nimic. Asta depinde de experiența fiecăruia, dar cu cât e vârsta mai mică, eu așa zic, ar trebui să apeleze prima dată la părinți. Te refuză părinții, atunci apelezi la cineva de încredere, care poate să fie oricine, învățătorul, profesorul, cineva care reprezintă încredere pentru tine ca adolescent, tânăr, ce ești. Dacă n-ai încredere în părinții tăi, eu zic că e deja o primă problemă. Și atunci asta zic, din cercul de oameni, un adult responsabil. Hai să-l scoatem pe adultul responsabil, care poate să fie până la urmă și un polițist, ai ajută într-o situație de genul ăsta. Sau te duci la un festival neînsoțit de părinți. N-ai la cine să apelezi decât la cineva care reprezintă o autoritate acolo. Și acum nu o să te duci să întrebi, nu știu, pe cineva, oricine de pe stradă. Poți să ceri ajutor oricui. Eu zic că sunt oameni care sunt lucizi și poate să-ți ofere o variantă. Dom'le, ce vrei? Cu ce vrei să te ajut? Dar asta zic, nu știu, prima dată familia eu aș pune pe primul loc. După care școala și după care toate celelalte autorități. Același lucru susțin și eu. Că, în primul rând, familia ar trebui să fie alături, dar puțin diferit față de cum a explicat Victor. Familia de-a lungul anilor trebuie să transmită că poate fi acolo. Cât timp
știu că mă îndrept către un membru al familiei sau către un profesor care prima dată mă rușinează, mă constrânge sau mă șantajează în diverse forme, cu punct de vedere financiar sau unde simt eu că aș putea fi afectat, este într-adevăr destul de dificil. Adică la nivel teoretic așa este, sfaturile sunt foarte bune, dar practic aș transmite mereu multe mesaje către familie și nu către tânăr. Nu aș putea să... Adică cred că nu e neapărat necesar să insistăm pe modalitatea prin care tânărul să își caute un adult disponibil, ci invers tot timpul să insistăm, și foarte bune sunt întâlnirile acestea și conferința la care am mai participat și conectarea pe care o am cu Diana în acest sens, vis-a-vis de conectarea cu părinții prin a le spune să fie tot timpul atenți și să fie acolo și să-i accepte așa cum sunt, ca ei să aibă curajul să spună, chiar de vreme târziu, dar să vină să spună, pentru că e foarte greu să te adresezi unui medic psihiatru fără a avea un adult lângă să te îndrume ce poți să faci. Implică o internare, un tratament care este mai greu de administrat. Adică m-aș apleca mult asupra familiei și apoi asupra tânărului. Să cunoască familia foarte bine, faptul că trebuie să fie open, chiar dacă el n-ar face, chiar dacă el consideră rău, chiar dacă el cunoaște consecințele, să cunoască tânărul că se poate să revină oricând să ceară ajutorul acasă sau, profesor. Aș vrea să fac și o completare aici sau o legătură cu lucruri pe care noi le mai discutăm în universul de informație din Mind Architect, și anume că pe de o parte, ne-am spus-o în multe rânduri și Gabor Mate e omul care a venit cu perspectiva asta, că noi în primii ani de viață suntem profund dependenți, viața noastră depinde de persoana de atașament. Dacă mama, tata, oricine este figura de atașament, nu se asigură că suntem bine, nu ne iubește, nu ne îngrijește, noi nu avem cum să continuăm să trăim, și atunci între nevoia de atașament și nevoia de autenticitate a copilului o să primeze nevoia de atașament. Dacă nu sunt în siguranță să pot să spun lucruri care fac parte din autenticitatea mea și care ar putea să nu fie poate plăcute pentru părinte, să nu fie neapărat cele pe care și le-ar dori, voi alege atașamentul și o să renunț la autenticitate ca să fiu în siguranță în relația asta de atașament. Și o a doua idee e foarte bine cunoscută piramida lui Maslow, care la fel ne spunea că dacă baza nu e îndeplinită, adică nu am siguranță fizică și nu am apartenența la grupurile care sunt importante pentru mine în relațiile semnificative, nu pot să merg mai departe pe următoarele paliere ale piramidei ăsteia. Fac legătura asta cu ce spui tu, Anca, și anume că e nevoie să construim în relațiile pe care le avem, nu doar în momentele de criză, în care deja am o problemă pe care trebuie să o rezolv, ci de-a lungul timpului, de natură să existe siguranța asta și fizică și psihologică și sentimentul de apartenență în relațiile cu oamenii din jurul nostru și să putem să cerem ajutor, să spunem că avem o problemă, suntem într-o dificultate, am făcut o boacănă și așa mai departe în momentele în care contează. Eu vreau să zic doar că familia, așa cum ziceam, că poate să fie privită ca familia extinsă. Nu neapărat părinții, cât familia așa. Avem o generație sau generații întregi de copii care s-au crescut fie de către un singur părinte, fie cu ambii părinți plecați, care iarăși pot să reprezinte, din punctul nostru de vedere, așa un factor de risc pentru ei, ca și copii. În momentul în care crești cu ambii părinți plecați, absenți efectiv din viața ta, doar cu evenimente speciale, prezență așa marcând din când în când, nu știu dacă e cel mai corect mod de a crește. Și atunci familia se extinde, bunici, verii. Sau acei părinți indisponibili, chiar dacă fizic sunt acasă, dar îți transmit clar mesajul că ei sunt indisponibili în a te susține cazul în care ești vulnerabil către așa ceva. Da.
Și mulțumesc mult că ai făcut completarea asta, că de altfel asta e o situație cât se poate de reală. Avem a doua cea mai mare diaspora din lume, dacă nu greșesc eu. Deci sunt foarte mulți părinți care au Sunt fost mulți nevoiți care să încearcă, plece, mulți încearcă care, să le fie mai au, bine și da, atunci copii care au apelează, rămas. copiii rămân acasă, Mhm. la vârste destul de fragede. Mulțumesc mult de tot pentru completare. Bun. Uitându-ne puțin și către viitor, aș vrea să vă întreb întâi despre latura negativă a lui, cea umbroasă, și apoi despre ce putem să facem, poate să îmbunătățim situația. Având în vedere cum arată lucrurile acum și cum spuneați voi că au și evoluat în ultimele 10 de ani, care sunt riscurile la care ne uităm pentru următoarea perioadă? Și când zic următoarea perioadă, vă propun la fel următorul slot de 20 de ani. Ce poate să devină mai grav decât e în momentul ăsta? Da, complicat. Nu știu, multe lucruri pot să fie mai grave. Opinia mea este că ar trebui să ne obișnuim să trăim alături sau împreună cu substanțele de diverse tipuri. Există acolo, o să fie și peste 20 de ani. Uh-huh. Nu știu cum o să fie, probabil o să fie în alte forme sau o să se mai schimbe genurile, tipurile, modalitățile și așa mai departe. Dar eu zic că pentru asta trebuie să ne pregătim pentru un viitor în care să trăim alături de țigări fără a fi fumători, alături de droguri fără a consuma. Uh-huh. Și apropo de asta, generația Z este mult mai puțin consumatoare de țigări și de alcool decât a fost generația millennials. Nu știu care sunt Z. Z sunt cei născuți între 95 și 2005, deci cei care au acum 20-30 de ani. E posibil, nu știu cum sunt ca generații, ca preferințe, ca apetențe. De a ne obișnui să avem o generație care, în continuare, în prezența tutunului și a alcoolului, pentru că ele n-au dispărut, consumă mult mai puțin decât am consumat noi. E posibil să fie, să zic, acum a trecut o perioadă, au apărut majoritatea, să urmeze o perioadă în care deja toată lumea e conștientă despre ele. Acum, ce vreau eu să adaug este doar faptul că să nu avem senzația că dacă noi în România ne îmbunătățim legislația, modul de lucru, suntem cei mai eficienți și ne motivăm maxim și nu avem droguri nicăieri, nici pe stradă, nici la colț, adică se elimină toți traficanții din România, să nu avem impresia că nu o să mai avem consumatori. România e un spațiu mic așa pe tot globul și lumea preferă să circule, să-și facă vacanțe, să se ducă, să experimenteze tot felul de lucruri. E normal să fie așa. Și de asta zic că e normal ar fi și să fii obișnuit să conștientizezi că există tipuri de tot felul de substanțe. Acum sunt și otrăvuri. Nu trebuie să le experimentez pe toate până la 25 de ani, să zic gata, fac un bucket list și trec până toate și după aia mă liniștesc. Cred că ăsta o să fie viitorul, zic eu. Pur și simplu să fim conștienți și noi și generațiile următoare că există care sunt riscurile la ce ne supunem și unde poate duce consumul excesiv de. Acum depinde de alegerea fiecăruia. Da, e foarte challenging, așa, pe 20 de ani o proiecție. Adică ar trebui armonizate din punctul nostru de vedere toate strategiile astea pe termen lung, că până la urmă sunt niște strategii de sănătate publică, de, nu știu, de învățământ, de să se sincronizeze cumva unde să se introducă și această posibilitate. Ce s-ar întâmpla dacă, adică avem niște cifre prezentate de alte agenții internaționale care asta ne spun. Generația cuprinsă între 16 și 35 de ani este în creștere ca număr de, să zic, de persoane care experimentează sau care debutează în consum de diverse tipuri de substanțe. Probabil asta a fost ca urmare a acestei globalizări și a posibilității și a de interconectării tuturor. Toată lumea e conectată acum cu toată lumea. Nu știu dacă mai sunt zone pe glob unde nu poți să te duci. Dar probabil în viitor o să intervină o perioadă în care o să începem să conștientizăm care sunt riscurile acestor interconectări și a internetului și a conectării cu
tot felul de alte aplicații instalate pe tot felul de dispozitive și așa mai departe. Deci noi încă învățăm, evoluăm extraordinar de repede cu toții. O să punem noi și cifrele pe ecran despre care a vorbit Victor Adinauri și lăsăm și în surse link-ul către UNODC, Uh-huh. noua asta agenție EMCDDA, spune înainte, EUDA, e prescurtarea ei acum, care emit niște rapoarte în fiecare an. O să vă rog eu după să îmi trimiteți link-urile ca să le punem în descriere, să poată oamenii să citească despre subiectele astea. Adică, practic, cum vorbeam înainte de emisiune, cei care sunt traficanți și care fac profituri extraordinar de mari din producere și din distribuție și din vânzare, ei își văd această masă mare de consumatori care este în creștere ca un potențial de a-și crește afacerea. Până la urmă este ca orice afacere pentru... E o piață de deschidere. E o piață de desfacere. Dar cu cât e numărul mai mare de consumatori, cu atât cantitățile livrate. Cu cât scade cererea, cu atât o să fie mai, să zic, se elimine natural sau o să dispară unele dintre ele, dar atâta timp cât ai cerere, o să ai și pe cineva care îți furnizează ce ai nevoie să primești, indiferent că sunt produse legale sau ilegale. Sunt regulile pieței în general, dar rapoartele astea de care vorbeam, asta ne spun. Faptul că în prezent suntem invadați de toate tipurile de droguri, sunt cât mai prezente, din ce în ce mai potente, din ce în ce mai periculoase. Cum spuneam, în Statele Unite se confruntă cu cea mai mare criză din punctul ăsta de vedere cu anumite tipuri de substanțe, nu vreau să le dau numele, unde decesele provocate de supradoză sunt, adică au ajuns la niște cifre extraordinar de mari. Și ăsta este semnalul de alarmă. Europa nu este în situația aia ca și spațiu, dar acolo vrem să ajungem, adică avem deja un reper și întrebarea este, vrem să ajungem acolo, să ai cât au ei. Mi se pare că au avut și 120.000 de decese provocate de supradoză într-un an. 120.000 de oameni. Da. E... O să-l las în descriere și un link către situația despre care vorbești tu, că ai zis că nu numești substanța, punem să citească cei care ne ascultă în cazul în care nu... Dar asta zic, suntem, sau toți cred că suntem targetați ca și o piață de desfacere cu privire la orice produs. Nu mai sunt nici drogurile diferite față de alte produse. Se fac bani foarte mulți din astfel de substanțe. Deci avem două fațete ale monedei astea. Pe de o parte facem ce putem legat de combaterea traficului. Pe de altă parte avem nevoie, cum ai spus tu, e o piață de desfacere, dacă nu există cerere, oferta n-are de ce să fie atât de mare, deci avem nevoie și să ne echipăm pentru a nu crea mai multă cerere de ceva ce de altfel nu ne face bine. Și aici e o opinie personală pe care vă cer. Cum anume vedeți, cum anume arată din perspectiva voastră echiparea asta? Cum ne echipăm copiii, cum ne echipăm noi ca adulți? Cum ne echipăm, adică ce ar trebui să dobândim în plus? Sau cum? Ce avem nevoie să se întâmple atunci când vine cineva la noi și ne spune, uite aici, nu vrei să experimentezi tu asta? Și noi zic că sunt aceleași lucruri ca atunci când îți oferă cineva într-un supermarket un nou tip de produs pe care tu nu-l cumperi de obicei. Adică folosesc de ani de zile același tip de detergent, să dau un exemplu, și vine cineva și îmi face o ofertă de un nou tip de detergent pe care eu nu l-am folosit niciodată. Îl cumpăr sau nu-l cumpăr? Îl cumpăr sau nu-l cumpăr? Nu-l cumpăr, asta zic. Cu ce ești obișnuit, cu ce știi, ce cunoști și folosești în fiecare zi, nu ești atras să te duci către o zonă nouă sau să vezi, ia să văd cum ar fi, nu știu, orice altceva. Poți fi atras, că poate alte persoane din jurul tău sau alți oameni care sunt în magazin spun, da, eu îl folosesc, este foarte bun. Poate ești atras în momentul în care ți se face oferta, dacă vezi că alții îl consumă, chiar dacă tu până la momentul acela nu l-ai consumat. Și știi despre ce este vorba, că cred că de acolo se pleacă. E posibil să fie, nu știu, din faptul că nu ești destul de informat sau nu cunoști.
toată lumea sau majoritatea celor care, că am avut inclusiv reel-uri de-astea pe TikTok pe care le urmăream sau încercam noi să ajungem la ele, copii care încercau să imite un act de prizare în școală cu un anumit praf, care s-a dovedit că nu era drog, nu era niciun tip de substanță ilegală, era doar o prezentare a lor, o provocare. Uite ce facem noi la școală în pauză. Asta era esența acelei provocări pe TikTok. Și efectiv luau, nu știu, zahăr, sare, orice și imitau pentru că știau modul de consum. Adică știu ce să folosească, pix, bancnotă, etc. Au văzut în filme, cunosc și încercau să prezinte. Asta să zic că era o joacă din punctul lor de vedere, dar a creat panică la școala respectivă sau la liceul respectiv și panică nouă și toată lumea foarte agitată. Dom'le, uite ce se întâmplă la școală. Nu se întâmpla nimic, era pur și simplu un joc. Da, un joc legat de consum. Și de asta zic, cred că vine și din faptul că nu cunoaștem, nu ne informăm suficient. Nu vor să afle. Adică nu știu care e senzația, că n-am ajuns niciodată, dar nu știu ce l-ar determina pe un consumator care n-a consumat absolut nimic. Asta încercam să le explic tuturor copiilor, că mai mergem și pe la școli și mai facem prezentări și vorbim cu ei, unii sunt foarte deschiși. Și asta le spuneam, atât timp cât în supermarket sau oriunde te duci și citești pe eticheta de produs ce conține, cine l-a fabricat și data când expiră și nu-l cumperi pentru că a expirat acum o zi. Nu știu cum ai putea să te duci să cumperi ceva de la cineva necunoscut despre care nu știi ce este și să ajungi să-l și introduci în organism prin diverse forme, că îl prizezi, că îl injectezi, e cea mai gravă formă. Adică din punctul meu de vedere să ajungi să-ți injectezi efectiv ceva cumpărat de la colțul străzii este dovadă, nu știu de ce ar putea. Și de asta zic, cred că ar trebui să fii mult mai bine informat. Există acum posibilitatea să te informezi cu privire la orice. Dar să și conștientizezi ce faci până la urmă. Vorbeam la un moment dat cu un medic, încercam noi să găsim tot felul de soluții cu privire la alte tipuri de substanțe, că mai sunt în afară de droguri, mai sunt și anabolizantele, steroizi și așa mai departe, care toate sunt interzise, la fel, adică și ele sunt supuse controlului cumva, dar sunt oameni care experimentează și încercam discutând cu medici care ne explicau că și apă plată, dacă ți introduci în formă injectabilă, este o situație de risc. Adică se poate crea o disfuncționalitate în organism. Nu poți să-ți introduci injectând ceva fără să fie sub recomandarea sau îndrumarea unui medic sau cineva care a făcut, nu știu, e asistent medical sau știe ce face acolo. Deci orice poate să prezinte risc. Și asta zic, nu știu care ar fi răspunsul cel mai adevărat la întrebarea asta, dar eu așa zic că ar trebui să cunoști, să te informezi, să vezi despre ce e vorba, să știi efectele, nu să le compari de la ceilalți, să întrebi, dom'le, tu ai consumat așa ceva și ăla să spună, da, am consumat, e ok. Deci nu e ca mersul pe bicicletă, ai avut vreodată nu știu ce tip de bicicletă, da, e bună, îmi iau și eu. Nu e același lucru. E vorba de ceva pe care îl prefer să-l introduci chiar în sânge, direct. Și atunci ar trebui să știi despre ce e vorba. Nu să te ducă prețul către a alege un anumit produs. N-am bani de X substanță că e foarte scumpă, lasă că mi-o iau pe asta care e cea mai ieftină. Eu nu reușesc să înțeleg care e mentalitatea să te ducă la așa ceva. Mulțumesc mult de tot. Bun, deci mai multă informare, mai multă informare, mai multă educație, mai multă cunoaștere și mai multă conștientizare, încă o dată că sunt substanțe pe care le introduci singur în organism și despre care toată lumea spune că nu știe ce efecte o să aibă pe termen lung. Și apropo de comparația cu bicicleta, e mult mai probabil ca modul în care reacționează două organisme să fie mai diferit decât este modul în care da, și la o banală bicicletă nu suntem doi care să avem aceleași plăcere, adică senzații. Și la o mașină, de exemplu, nu sunt doi sau poate să fie, dar sunt cazuri foarte rare în care să fie total de acord în sincron cu privire la orice produs pe care îl folosesc ei. Și atunci și efectele, dar la efecte mai zisese și mai devreme și concentrația, modul cum sunt preparate, cum sunt porționate, că acolo iară se intervine de către micii traficanți cu porționarea asta care e foarte periculoasă.
Da, Unii uneori intervin. voiam să adaug un pic oferta asta care se face pentru a fi cool. Se face o ofertă exact pentru a fi cool și tu cumva te simți nevoit să o accepti tocmai pentru a-ți menține identitatea asta de persoană cool în anturajul tău, fie că vorbim de elevi, adolescenți, chiar și persoane tinere, aproape de 30 de ani, încă își doresc validarea aceasta de a fi cool și de a consuma. Aș încuraja alte forme, să descopere alte forme de a fi cool. Pentru că e într-adevăr tentația foarte mare. Victor a zis într-adevăr că de ce încerca o substanță pe care nu o cunoște absolut deloc, sunt de acord cu ceea ce a spus el, dar pe de altă parte tu observi că toate persoanele în care ai încredere din jurul tău și care sunt cool pentru tine și tu vrei să faci parte din anturajul respectiv, consumă și tu nu înțelegi un mesaj negativ când ei îți oferă să consumi. Tu îi vezi cool, ok, ei îți oferă să consumi dacă tot îi vezi cool. Și atunci aș încuraja orice persoană să-și descopere o pasiune care să-l determine să fie văzut cool. Dacă au nevoie de a fi văzuți, e ok. Până ne reglăm să nu mai avem nevoie asta de a fi văzuți, măcar să ai o activitate cool, dar care să nu fie atât de toxică. Poate deveni o activitate care îți creează și aceea dependență. Poate să vrei să alergi în fiecare zi 25 de kilometri, poate și aceea, sau să vrei să te joci pe calculator, să creeze o dependență, dar poate nu ajunge să fie la fel de toxică așa cum este consumul de droguri și nu te expui atâtor riscuri așa cum te expui atunci când începi consumul de droguri. Nu spune la fel de repede și la fel de grav viața în pericol. Bun, deci construirea la alte moduri prin care putem să ne luăm genul ăsta să ne îndeplinim genul ăsta de motivație, de a avea statut în grup, de a fi văzuți cumva ca fiind inclusiv un mesaj pentru părinți ar fi să îl ajuți să se construiască cu o încredere de sine din ce în ce mai crescută. Sigur îl va ajuta să refuze de mai multe ori, poate nu complet, nu poți exclude, dar poate de mai multe ori va refuza atunci când îi se va face o ofertă, dacă el se simte cool din alte puncte de vedere. Oricum trebuie să fie obișnuit, acum iar vorbim de minori și de copii, trebuie să fie obișnuit să ia decizii la un moment dat de unul singur, că nu o să stea părinții lângă el tot timpul când e pus să ia o hotărâre așa într-un timp foarte scurt. De exemplu, nu, dar dacă ești de acasă pleacă la un festival cu o gașcă și acolo... Și că ești bun la ceva, poate atunci ai mai mult curaj de a refuza, că tu te știi bun pe ceva, nu e neapărat... Tu oricum îți iei locul acolo. Dar poți să fii bun la traforaj, de exemplu. Da, poți fi foarte bun la traforaj și să-ți iei... Așa că mai știi cine la traforaj. Să-ți iei energia din faptul că ceilalți, dacă tu ai nevoie de energie din partea celorlalți, să-ți o iei prin simplu fapt că ești bun la traforaj. Tu ești gică bun la traforaj și nu am nevoie de boabe. Adică să-și dezvolte o pasiune, da. Eu ziceam sport, care poate fi introdus și în școală, părerea mea. Ar trebui făcut foarte mult sport și activități. Sport, artă încă e considerată de către părinți ceva care nu-ți va aduce activități în colectiv, nu știu. Nimic financiar și tu poate creezi foarte bine acolo și ești în mediul tău, dar ei te scot din mediul tău și te aruncă în alt mediu în care ție nu-ți place să stai și atunci... Să cânti în corul de la școală nu e cool. Dacă lui dar place, poate fi cool pentru poate fi cool, poate fi chiar foarte cool în ziua de azi să fii în cor. Vorbim despre ce putem să facem pentru echipare pe viitor. Deci poate putem să facem corul din nou cool. În sensul ăsta, echipare pentru viitor, adică să-ți găsești activități de făcut cu un grup cu care să te simți confortabil și să pari și cool în ochii lor, fără să ajungi în ipostaze de a face lucruri extreme prin care să demonstrezi cât de cool sau de necool ești dacă faci sau nu faci. Mie mi se par cele mai toxice sau periculoase grupuri alea care te provoacă. Te provoacă să faci ceva ce n-ai făcut niciodată. Ai fumat vreodată? Nu. Păi și nu fumezi tu acum? Da, dar nu cred că poți scăpa de ele. Nu, așa mi se par mie, toxice și periculoase. Dacă poți să le eviți... Experimentăm... Poți să le eviți sau nu poți să le eviți, dar astea cred că o să le întâlnești pe parcursul vieții la orice vârstă. Nu cred că există neapărat pentru copii, sunt pentru toate categoriile de vârstă.
unii care au tendința să fie foarte provocatori cu ceilalți din jurul lor. Și Ceea ce nu înseamnă automat că invitația e și acceptată. Da. Întorcându-mă la ce spuneai tu adinauri. Poate crești șansele de a spune nu. Dacă încurajezi în multe alte domenii și îl validezi că e foarte bun la ceea ce face, ceea ce și-a ales el și îi place, îi dai o șansă nu-ului. Mulțumesc tare, tare mult. În încheierea conversației de astăzi, aș vrea să vă întreb 2 lucruri. Îl întreb întâi pe primul. Și anume, dacă e ceva ce considerați că e foarte important de spus și pe care nu l-am adresat eu și pe care să-l lăsăm în încheiere către cei care ne ascultă. Asta e important. Să facem o echipă cu toții, pornind de la familie. Ideea asta. Adică de acolo unde plecasem și cu Diana în discuțiile noastre, că toți ar trebui să facem câte ceva referitor la cel care ne e aproape sau cel pe care vedem că are nevoie de ceva. Cum discutam și cred că asta vrea să zică și Anca, poate nu are acasă mediul în care să apeleze la ajutor, nu are părinții sau nu are mediul familiar sau nu știu, nu poate să-l ajute nimeni. Trebuie să fie cineva și să ne căutăm, să ne conectăm așa cât de cât sau cât se poate de mult. E cel mai dureros lucru să te simți așa singur, abandonat și că nu poți să apelezi la nimeni și că tu ești în cea mai gravă situație posibilă, deși poate este o situație care este foarte ușor de gestionat pentru oricine, numai că dacă n-ai trecut prin ea, ți se pare că tu ești în cel mai mare necaz. Și conectarea asta a tuturor, adică începând de la școală, cum ziceam, colegi, activități pe care le desfășoară în extra, nu știu, activități în colectivitate, inclusiv în comunitățile în care locuiesc. Se pot face. Ideea e să fie toți prezenți. Da, și să avem un scop comun de a ajuta, nu de a blama sau dacă există scopul comun, cu siguranță. Ăsta e în general scopul, adică și prezența noastră aici este pentru a spune încă o dată că nu este scopul nostru de a pedepsi sau de a impune sau de a fi... N-avem ținte de succes anul ăsta să fie arestați mai mulți cu 3 sau 5 sau 7 decât anul trecut. Nu există astfel, nu mai există astfel de situații de mult. Deci nu targetăm... Nu avem un target. Da, nu targetăm, nu se mândrește nimeni. Nu e niciun polițist care să se mândrească. Domne, am prins un traficant, are 13 ani și 7 luni și am reușit să-l probez. Nu există. E la fel de trist și pentru noi, și interacțiunea cu el și cu familia și momentele în sine nu sunt îmbucurătoare. Dragilor, vă mulțumim tare mult că ați rămas cu noi până aici. Sperăm că a fost util episodul de astăzi. O să vă lăsăm, așa cum spuneam și mai devreme, în descriere toate resursele despre care am discutat. În acord cu ce spunea și Victor mai devreme, poate că e util să ne informăm cât putem de mult, așa că o să aveți acolo destul de mult de parcurs studiat, citit, dacă ăsta e un subiect de interes pentru voi. Și sperăm că episodul ăsta este și va rămâne o resursă, oricare ar fi situația în care vă aflați în momentul ăsta. Mulțumim! Mulțumim! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.